Salutare! În acest video îți voi vorbi despre 3 lucruri importante atunci când vine vorba de învățarea limbii engleze. De ce este important să învățăm limba engleză? Care este greșeala pe care o facem atunci când începem să învățăm engleza? Și problemele cu care ne confruntăm ulterior? Și la final îți voi explica cum trebuie să începi să înveți limba engleză. Deci, ciclul nostru de viață este împărțit în 3 părți. 8 ore muncim, alte 8 ore le dedicăm familiei și prietenilor și, în sfârșit, dormim aproximativ 8 ore și așa în fiecare zi. Dacă dăm la o parte somnul, atunci ne dăm seama că jumătate de viață o trăim muncind. Situația economică, politică sau socială îi face pe mulți oameni să migreze în unele dintre cele mai dezvoltate țări ale lumii, unde limba engleză este limbă de stat. Nu toți însă care ajung în aceste țări vorbesc engleza și cu toate astea ei reușesc să-și găsească un loc de muncă, ajutați de conaționalii săi, care sunt stabiliți acolo de mai mult timp. În cazul românilor, inclusiv și cei din Republica Moldova, mulți lucrează în companii unde angajatorii, managerii sau colegii vorbesc în română sau alte limbi vorbite de aceștia, cum ar fi maghiara, rusa sau bulgara. În marea majoritate a cazurilor, aceste persoane practic nu văd necesitatea să învețe limba engleză, pentru că la modul practic chiar se descurcă și fără engleză. La muncă toți vorbesc în limba pe care o cunoaște și el, locuiește cu familia sau stă în casă cu persoane din țară. Pentru a interacționa cu unele instituții de stat sau cu banca, pentru obținerea, spre exemplu, a unui card bancar sau alte acte, de obicei apelează la prieteni, colegi sau agenții specializate. Pentru a face cumpărături, merge la magazine românești sau, dacă merge la supermarket, își alege de pe rafturi tot de ce are nevoie, iar când trebuie să plătească, e simplu. Suma se afișează pe ecran. Achită și pleacă fără să spună un cuvânt. Ei bine, toate bune până aici, însă există o problemă. Când vine vorba de bani, pentru munca pe care o face în cele mai multe cazuri, o persoană care nu vorbește engleza este remunerată cu un salariu minim sau cu bani mai puțini decât un vorbitor de engleză, chiar dacă face exact aceeași muncă. Iar atunci când cere o mărire de salariu, este refuzat, angajatorul motivând că nu sunt bani în companie și că îi va majora salariul, doar că nu acum, poate la anul. În realitate, managerul profită de faptul că tu nu vorbești engleză, nu ai calificări și îți va fi mai greu să-ți găsești un alt loc de muncă. Îți este cunoscut o astfel de situație? Și mie. De fapt, ăsta este cazul meu. Acel muncitor migrant sunt eu până să învăț engleza. Acum însă lucrurile s-au schimbat. Am învățat engleza, am obținut calificare, mi-am găsit un job mai bun și acum sunt plătit mai bine. Dar cum am învățat eu engleza? În mare parte de sine stătător. Am luat câteva cărți de engleză, un caiet și un pix și mi-am descărcat o aplicație pe telefon. Am început cu un măr. În engleză se spune apple. În proporție de 99%, cred eu, ăsta este primul cuvânt învățat în engleză de fiecare. De ce? Fiindcă începe cu litera A, prima literă din alfabetul englez. Simplu. După asta mai înveți alte 25 de cuvinte, obiecte sau animale corespunzătoare fiecărei litere din alfabet, cum am făcut și eu, bineînțeles. Iar în scurt timp am mai învățat încă vreo 100-150 de cuvinte. Și parcă totul era bine și frumos, însă chiar știind toate aceste cuvinte, aveam o senzație că nu pot vorbi în engleză și nu înțeleg nimic la locul de muncă. Atunci am analizat tot vocabularul învățat și mi-am dat seama de greșeala pe care am făcut-o atunci când am ales să învăț după programe din cărți sau aplicații din telefon. În listă era o mulțime de cuvinte inutile pentru mine, tot felul de obiecte și animale. Le-am scos din listă și am lăsat doar ceea ce ținea de mine și de munca mea. Wow! Am eliminat destul de multe, nu-i așa? Și ca să ne dăm seama și mai bine cam câte au rămas, le voi aranja și constatăm că doar o treime din totalul de cuvinte învățate de fapt îmi erau utile. Și să nu crezi că să înveți de unul singur din cărți sau să mergi la cursuri de limbă engleză este rău sau contraindicat. Dimpotrivă. Eu alta vreau să zic. Tu ai nevoie de engleză pentru muncă, nu engleză generală, așa că ia și te focusează și învață ceea ce îți trebuie în fiecare zi. Nu fă greșeala pe care am făcut-o și eu. Nu învăța totul de la oaltă. În primul rând, vei pierde foarte mult timp pentru a învăța, iar în al doilea rând, vei avea senzația că tu cunoști o mulțime de cuvinte din diferite domenii
pe care la muncă nu le poți folosi și îți este greu să te exprimi. Crede-mă, eu nu vorbesc din auzite, ci din proprie experiență. Ei bine, acum hai să zic totuși cum am reușit să învăț foarte rapid engleza. Am luat-o de la început, doar că deja după o metodă proprie de învățare a limbii străine. Am numit-o 1M, 10M, 100M. Este o tehnică de învățare a limbii străine împărțită în 3 nivele. La primul nivel începi să înveți tot ce ai în jurul tău la muncă în rază de 1 metru. La nivelul 2 înveți tot ce vezi în raza ta de 10 metri și respectiv la nivelul 3 înveți tot ce ai în jurul tău la 100 de metri. Vom începe cu nivelul 1. Dar înainte de asta te voi ruga să-ți pregătești un caiet și un pix și să te faci comod la o masă. Apasă pe pauză, iar când ești gata, continuă să urmărești video. Ok. Vei începe să înveți cu ceea ce este cel mai important, adică cu tine. O să înveți cum se spune în engleză la orice parte a corpului tău. Deci începe să scrii în română. Cap, păr, ochi, nas, mână, picior și așa mai departe. Apasă pe pauză și scrie toată lista. După ce termin, continuă să privești video. Ok. Acum ne vom ocupa de traducere. Deschide Google Translate într-o altă pagină sau descarcă aplicația pe telefon și tradună în engleză tot ce ai scris în caiet. Linkul îl găsești mai jos în descriere. De ce recomand Google Translate? Pentru că acolo poți auzi și cum se pronunță orice cuvânt. Scrie un cuvânt în română, îl traduci în engleză, după care apasă pe difuzorul ăsta. Ascultă de mai multe ori cum se pronunță și încearcă să repeți. Pentru a-ți fi mai ușor, ar fi bine pentru început să treci după fiecare cuvânt și transcrierea, adică să scrii cu cuvintele tale exact ce auzi. Îți recomand să scrii tot aici în listă și pluralul fiecărui cuvânt, pentru a învăța din prima ambele variante. Apasă pe pauză din nou și ia și tradu. După aceasta continui cu ce ai pe tine. Uniforma sau echipamentul pe care îl ai la muncă, cămașă, cască dacă porți și echipamentul de protecție, după care le traduci în engleză. Apasă pe pauză și scrie toată lista. După ce termin, continuă să privești video. Următorul pas va fi să scrii toate obiectele din jurul tău în rază de 1 metru. Masă, scaun, cană, covor și așa mai departe, după care le traduci și pe ele. Pe urmă vei continua cu o listă de scule sau echipamente pe care le folosești zi de zi la muncă. Tu știi cel mai bine ce folosești la muncă, așa că tu îți faci lista de unul singur. Iar dacă lucrezi în housekeeping e mai simplu, pentru că deja ai câteva video cu vocabularul de care ai nevoie la muncă. Accesează linkurile din descrierea acestui video. Foarte important este că chiar dacă deja știi unele cuvinte în engleză, oricum le treci în listă. Te va ajuta să nu le uiți. Și cam atât pentru prima lecție de la nivelul 1. Acum, după ce ai făcut această listă, va trebui să înveți pe de rost. Ia acest caiet cu tine la muncă și repetă oricând ai timp, în drum spre muncă sau când te întorci acasă. Străduie-te să dedici cel puțin o oră pe zi studierii limbii engleze și te asigur că într-o lună vei obține rezultate foarte bune. La lecția următoare, tot la nivelul 1, vom învăța expresii de ordin general, dar deja vom vorbi doar în engleză și voi folosi imagini ca să-ți fie ușor să înțelegi despre ce este vorba. Vom începe cu cuvinte de politețe, cum să te saluți, să mulțumești sau să-ți ceri scuze dacă e cazul. După care vom învăța numerele, ceasul și timpul, acțiuni, emoții și stări, vremea, amplasarea, culorile și vom finaliza nivelul 1 cu 100 cele mai utilizate cuvinte în limba engleză. După care vom trece la nivelul 2. Până atunci însă, te rog să-mi spui ce părere ai despre această tehnică de învățare a limbii engleze, să dai un share la acest video și să te abonezi la canalul nostru, pentru că aici se învață engleza. Pe curând!